Bun. Astăzi este pe cale să termină școala. 8 ave împreună au să facă banchetul. Da. După acest banchet, toată lumea, cum se întâmplă de obicei plânge. Toată lumea plânge, tata. Bietul Adiță, uite, nu mai poate. Uite, mamă! Dezastru, fraților! Nu mai poate așa ceva. Depinde, unii mai bucuroși, alții mai triști, dar se mai întâmplă. De exemplu, ăsta este cam mea, dar na. Păi știi cum? Mai, dar na. Așa este în fiecare an. Aproape. Fiecare zi. În clasa 8-a. Posibil anul viitor. O nouă clasă, clasa 8-a, terminăm. La fel. Aceeași poveste. Același plâns de final. Dar da. Asta înseamnă că ne maturizăm. Și în timp ce ne maturizăm, viața noastră se schimbă.